Oamenii au fost interesați de spațiul cosmic încă din cele mai vechi timpuri, dar strămoșii noștri aveau metode foarte limitate de a-l studia. În prezent avem foarte multe posibilități datorită tehnologiilor moderne, iar SpaceX este una dintre puținele organizații care încearcă să îmbunătățească aceste tehnologii, dar cum fac ei asta? De exemplu, creează proiecte atât de inovatoare încât acestea ajung celebre în toată lumea. Astăzi vom încerca să studiem în detaliu proiectele lor. Toată lumea a auzit de racheta Falcon Heavy, care a fost proiectată pentru a transporta nave spațiale, oameni sau diferite încărcături în spațiu. Să vedem pas cu pas cum a luat naștere această rachetă. O mașinărie atât de puternică nu a fost creată repede și a avut câțiva predecesori. Istoria familiei de rachete Falcon a început prin crearea rachetei Falcon 1, un sistem de lansare ușor care avea o înălțime de 21,3 metri, un diametru de 1,7 metri și o greutate de 27,6 tone. Racheta putea căra o greutate de 420 de kilograme. A fost primul vehicul construit de o entitate privată care a reușit să ducă o încărcătură pe orbita Pământului. O realizare uriașă, dar potențialul era mult mai mare. Construirea rachetei Falcon 1 a avut două etape. Prima etapă a constat în construirea unui element de suport cu rezervoare pentru combustibil, un motor și un sistem de parașute. Combustibilul ales a fost cherosenul, care avea nevoie și de oxigen lichid pentru ardere. Și în a doua etapă s-au construit rezervoare de combustibil și un motor, dar acest motor avea mai puțină putere decât cel din prima etapă. În ciuda costului enorm necesar lansării, 7,9 milioane de dolari, s-au făcut 5 încercări pentru a trimite racheta Falcon 1 în spațiu și bineînțeles că nu toate au avut succes. La prima lansare, un incendiu a cuprins motorul principal, iar asta a dus la o pierdere de presiune care a făcut motorul să se oprească la secunda 34 de zbor. La a doua încercare de lansare, Falcon 1 a întâmpinat probleme cu sistemul de alimentare cu combustibil al avionului secundar. Combustibilul nu a mai ajuns la motor, care după 474 de secunde de zbor s-a oprit. La a treia încercare, Falcon 1 nu a mai pornit la drum singur. Avea la bord un satelit militar 3 Blazer și 2 microsateliți NASA. În prima fază în care s-a folosit motorul principal, totul a mers normal, dar când a venit momentul ca racheta să se separe, componentele s-au lovit între ele exact când al doilea motor pornea, deci zborul nu a putut continua. Încercările 4 și 5 au avut rezultate bune, dar asta nu era destul. Problema cu Falcon 1 era faptul că nu exista cerere pentru un astfel de vehicul din cauza capacității de încărcare, care era foarte mică. Din acest motiv s-a decis ca dezvoltarea acestei rachete să fie oprită. În acel moment s-a decis că trebuie construit ceva mai mare, așa a apărut Falcon 9. Acest vehicul poate transporta aproape 23 de tone. Acum SpaceX voia să trimită din nou în spațiu sateliții Starlink, care au o greutate de aproximativ 260 de kilograme fiecare. Falcon 9 ar putea să transporte 88 de astfel de sateliți în același timp. Și acesta este un vehicul la care lansarea se face în două etape, iar combustibilul folosit este tot cherosen și oxigen lichid. Vehiculul este acum funcțional, iar o lansare costă peste 62 de milioane de dolari. Din fericire, până acum, toate rachetele Falcon 9 au fost lansate cu succes. Prima componentă a rachetei este reutilizabilă, aceasta se întoarce la sol și este folosită din nou. Falcon 9 a fost proiectat nu doar pentru a lansa sateliți comerciali. Acesta poate transporta și nave Cargo Dragon la stația spațială internațională. Iar acum în 2020, cred că suntem cu toții conștienți de marea realizare a lui Elon Musk, SpaceX devenind prima companie privată care a dus astronauți americani pe stația spațială internațională. Să vorbim acum și despre aceste nave Dragon, mai ales despre Dragon 1. Această navă poate transporta o încărcătură de 6 tone de pe Pământ către stația spațială internațională, care primește astfel tot ce este necesar. Pe lângă asta, Dragon 1 poate să aducă și înapoi pe Pământ diverse încărcături, dar la întoarcere nu poate transporta o încărcătură atât de mare, limita fiind între 3 și 3,5 tone. Cu toate astea, Dragon 1 este singura navă spațială din lume care poate să aducă încărcături de pe stația spațială înapoi pe Pământ.
Dar povestea nu se termină aici. Atunci când un dispozitiv este numerotat, așa cum este Dragon 1, probabil ne putem aștepta ca în curând să vedem versiuni mai noi, iar în acest caz este vorba despre nava Dragon 2. Aceasta este o navă care poate transporta și persoane și care a fost creată la cererea NASA. Nava poate transporta un echipaj de 4 persoane până la Stația Spațială Internațională și înapoi. Dar un astfel de vehicul nu poate fi lansat către orbită direct de la Sol. Pentru lansare are nevoie de ajutor pe care îl primește de la racheta Falcon 9. Spre deosebire de predecesorul lui, Dragon 2 se poate atașa singur la stația spațială, neavând nevoie de asistență umană. Nava se poate întoarce pe pământ cu ajutorul parașutelor, dar există o opțiune în caz de accident. Nava are și 8 motoare cu care ar putea ateriza. Cu fiecare încercare de a crea ceva nou, majoritatea lucrurilor sunt îmbunătățite. Deci să discutăm în continuare despre un proiect cu adevărat fantastic. Un vehicul de lansare foarte mare care are capacitatea de a transporta o încărcătură de 64 de tone. Cel mai puternic și cel mai greu dispozitiv lansat vreodată, Falcon Heavy. Construit pe baza rachetei Falcon 9, a fost lansat pentru prima dată pe 6 februarie 2018, iar testul a fost un succes. Racheta a dus în spațiu mașina lui Elon Musk, o Tesla Roadster roșie. După acest debut, au mai fost făcute și alte teste fără să apară probleme. Costul estimat pentru a lansa un astfel de vehicul este de aproximativ 150 de milioane de dolari, dar acest preț este justificat datorită echipamentelor tehnice folosite. Componenta principală a rachetei Falcon Heavy are 3 părți față de Falcon 9, care are doar una. Această rachetă este modificată special pentru a-i se adăuga elemente suplimentare. În total, cele 3 blocuri conțin 27 de motoare extrem de puternice, câte 9 în fiecare bloc. Puterea generată la decolare este comparabilă cu cea produsă de 18 avioane Boeing 747 la putere maximă. Să ne imaginăm acum un astfel de avion plin cu pasageri și bagaje. Ei bine, cam aceasta este greutatea pe care Falcon Heavy ar putea să o transporte pe orbită. Cât despre componenta secundară a rachetei, aceasta are un singur motor și este foarte similară cu cea folosită și la Falcon 9. Inițial, Falcon Heavy a fost creat pentru a trimite oameni în spațiu și era planificat ca acest vehicul să participe la misiuni pe Lună și pe Marte, dar oamenii de știință au decis să folosească acest gigant pentru a trimite încărcături mari în spațiu, cum ar fi sateliți și stații interplanetare. Falcon Heavy poate transporta și nava spațială Dragon dacă este necesar. Totuși, planurile SpaceX nu se termină aici. Momentan se lucrează la o navă stelară cu echipaj uman. Creatorii ei spun că acest dispozitiv va fi mult mai mare și mai greu decât toate rachetele pe care compania le-a făcut până acum. Această navă va putea duce pe orbită încărcături de peste 100 de tone. Lansarea acestei nave în spațiu este planificată pentru 2022, dar nu va fi doar o lansare de test până la orbita Pământului. Racheta va fi lansată către Marte și va avea și o încărcătură. Asta înseamnă că unul dintre cele mai mărețe visuri ale omenirii s-ar putea împlini în următorii câțiva ani. Nimeni nu știe când se va întâmpla, dar toți acești pași sunt foarte importanți pentru explorarea spațială. Multe companii au deja contracte cu SpaceX menite să-i ajute să-și atingă scopurile. Unii au un plan misiuni complexe, iar alții vor doar să lanseze sateliți pe orbita Pământului. În orice caz, se pare că viitorul companiei va fi unul plin de succes. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut, nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!